Cucă-te, Pepe, cucă-te. Mămică, bată-ți-mă biscuiții. Trenule matină mică, trenule matină mică. Mi-a mămica cățel. Ce-i frumos! Mămică! Adă-te pentru calul că mă cac! Adă-te-al focul! Cucă-te, cucă-te, cățelutul meu! Cucă-te, bebe! Mămică! Mânca mea-i Mariana! Adă-te pentru calul că mă cac! Mă auzim? O focul dacă aude. Dacă te amesteci mămăligă, fă! Băgă-mi varială în tuturor cu tarmale. Dar câtă mămăligă faci? Trenule matină mică. Nu iau nărțică. Trenule matină mică. Mi-a luat mămica bicicletă? Da, mi-a luat bicicletă, mi-a luat cufulet de dimineață, biscuit cu rahat. Da, da. Mama mică, mami! Ce-ai făcut, ai căzut în vecer? Adă-te-mi o ligeacă măsca! Dă-te-o focul de puturoasa, dracu! Să mă duc mâine cu mămica la farmacie, da, că zici că trebuie paște de dinți. Da, de-aia care face multe pumă la gură. Mă pula pe peron, te mă dă mie țățuc, mă duc la grădiniță. Mi-a luat mămica pastilină? Da, mi-a luat pastilină. Mi-a luat bocă de ten de la mare cu are 5 surprize pe el. Da, coate, mulțumesc că am apulat cu măta. Da. Nu mă dau că nu mă joc cu tine. Nu mă joc. Mi-a zis mămica că nu mă joc cu tine. E, du-te, pula mea, de nu mă joc cu tine. Mi-a zis mămica că nu mă joc. Nu mă joc. Pentru ce nu mă joc cu tine? Ce? Nu mă joc cu tine! Nu mă joc! Lasă-mă! Lasă-mă că nu mă joc cu tine! Lasă-mă! Nu mă joc! Pentru mămica că nu cu mine! Bă, lasă-mă! Lasă-mă! De nu mă joc! Cum au de peria cățelutul meu, că nu se faci pe tine! Ce-am mulțumesc! Apracă! Pracă că dai ce te bați! Te bați cu mătura la ciobă! Boier să... Mămică! Dă mine! Mămică! Mămică!